ceea ce înseamnă atribuirea directă a pășunilor sau prin licitație publică. Având în vedere că instituția prefectului acordă vize de legalitate pentru toate hotărârile de Consiliu Local referitoare la pășunare și luând în considerare faptul că suprafețele de pășuni sunt în evidența instituției prefectului, am solicitat o situație de la DSVSA referitoare la situația șeptelului de pe raza județului Botoșani, pentru toate OAT-urile din județul Botoșani, pentru a face corelarea suprafețelor de pășuni cu numărul de animale și pentru a verifica cu o mai mare acuratețe și atenție toate hotărârile de Consiliu Local referitoare la închirierea, concesionarea pajiștilor, pășunilor pentru deținătorii de animale. Dacă aveți întrebări. Perfect. Legea e opțională,